Greucean. A fost odată un împărat mare care se numea Împăratul Roșu. El era foarte mâhnit pentru că în zilele lui niște zmei furaseră soarele și luna de pe cer. A trimis slușbași prin toate țările și răvașe prin orașe ca să dea de știre tuturor că oricine se va găsi să scoată soarele și luna de la zmei, acela va lua pe prințesă de nevastă și jumătate din împărăția lui, iar cine nu va izbândi nimic, aceluia îi se va tăia capul. Mulți voinici au încercat, dar niciunul nu a izbândit. Iar împăratul se ținu de cuvânt și le tăie capul. Pe vremea aceea se afla un viteaz pe nume Greucean. Auzind de făgăduința împărătească, ce se gândi, ce se răzgândi, își luă inima în dinți și, bazându-se pe ajutorul lui Dumnezeu și pe voinicia sa, plecă la Împăratul Roșu să se închine cu slujba. Pe drum se întâlni cu doi oameni pe care slujitorii împărătești îi duceau la împărat ca să-i taie, pentru că au fugit de la o bătălie. Erau triști, dar Greuceanu îi mângâie cu niște vorbe așa de dulci, încât oamenii se mai îmbărbătară puțin, pentru că era și ei meșter în cuvânt Greuceanu. Această întâmplare îi se păru o bună prevestire și s-a gândit: îmi voi încerca norocul. Dacă voi izbuti să-l înduplec pe împărat să ierte pe acești oameni, mă voi încumeta să plec în căutarea soarelui și lunii, iar de nu, mă voi duce de unde am venit. Înfățișându-se la împărat, acesta i-a povestit așa cuvinte bune și dulce a folosit și atâta meșteșug a pus în vorbirea sa, încât și împăratul a crezut că este nedrept să-i omoare pe acei oameni, că mai de folos ar fi lui să aibă doi supuși mai mult și că mai mare ar fi vaza lui în lume de s-ar arăta milostiv către popor. Greuceanu lua această izbândă drept semn bun și, mergând pentru a doua oară la împărat, grăi cu cuvintele lui mieroase: Mărite, Doamne, să trăiești într-un mulți ani. Mulți voinici s-au legat către măria ta să scoată de la zmei soarele și luna și știu că au murit, fiindcă nu au putut să-și îndeplinească legămintele pe care le-au făcut către măria ta. Și eu, mărite Doamne, aș voi să-mi încerc norocul și să mă duc în căutarea acestor târhali de zmei. Și doar va da Dumnezeu să ajungem să pedepsim pe acei blestemați pentru nesocotita lor îndrăzneală. Dragul meu Greucene, răspunse împăratul, nu pot să schimb nicio iotă din hotărârea mea și aceasta pentru că vreau să fiu drept. Poruncile mele trebuie să fie la fel pentru toată împărăția mea. Văzând statornica hotărârea împăratului și dreptatea celor spuse de dânsul, Greuceanu cuvântă cu glas voinicesc: Fii, mărite împărate, chiar de a ști că voi pierde, tot nu mă voi lăsa până nu voi duce la capăt sarcina ce mi-au de bunăvoie. Se învoiră și peste câteva zile a plecat. Greuceanu a luat cu sine și pe fratele său. Au mers ei cale lungă, depărtată, până ce a ajuns la faurul pământului, cu care era frate de cruce. Acest faur era cel mai mare meșter de pe pământ și era și năzdrăvan. Greuceanu a poposit aici 3 zile și 3 nopți și în tot acest timp au stat închiși într-o cămară și s-au sfătuit. Și după ce s-au odihnit câteva zile și au mai plănuit ce era de făcut, Greuceanu și fratele său au pornit la drum. Îndată după plecarea lor, faurul pământului a făcut chipul lui Greuceanu numai și numai din fier. Apoi a ținut chipul acesta fără curmare în foc. În acest timp, Greuceanu și fratele său au mers cale lungă până au ajuns la o răscruce. Aici s-au despărțit, fiecare luând-o în altă direcție. Înainte de a pleca, au schimbat pasmalele și s-au înțeles că atunci când pasmalele sunt rupte pe margine, să spere că se vor mai întâlni, dar dacă sunt rupte la mijloc, să știe că acela cărui pasma e ruptă
este mort. Au mai înfipt un cuțit în pământ și s-au înțeles că dacă unul dintre ei se întoarce mai repede și vede cuțitul ruginit, să nu-l mai aștepte pe celălalt, pentru că înseamnă că acela a murit. Fratele Greuceanului a pornit pe drumul său, dar nu după multă vreme s-a întors la răscruce. Cuțitul nu era ruginit, așa că s-a așezat și a început să-l aștepte. Greuceanul s-a dus pe o potecă care l-a dus tocmai la casele zmeilor. Aici s-a dat de 3 ori peste cap și s-a prefăcut în porumbel. El a învățat această năstrăvânie de la faurul pământului. Apoi a zburat și s-a așezat pe un pom care era tocmai în fața caselor zmeului. Când a ieșit, fata de zmeu cea mare a văzut porumbelul și repede le-a chemat pe mama sa și pe sora sa cea mică să vină să vadă minunea. Fata cea mică a zis: măicuță și surioară, această pasăre atât de gingașă mi se pare a fi semn rău pentru casa noastră. Ochii ei nu seamănă a ochii de pasăre, ci mai mult seamănă a fi ochii lui Greuceanu, cel de aur. Până acum ne-a fost. Pasămite zmei au auzit multe despre vitejia lui Greuceanu. Zmeoaicele au intrat în casă și au început să se sfătuiască. Greuceanu s-a dat iar de 3 ori peste cap, s-a făcut o muscă și a intrat în cămara zmeilor. Acolo s-a ascuns într-o crăpătură de grindă de la tavanul casei și a ascultat sfatul lor. După ce a auzit tot ce trebuia, a ieșit afară și s-a dus în codrul verde unde s-a ascuns sub un pod. Spre prânz a apărut fiul cel mic al zmeului. Ajungând la marginea podului, calul acestuia a sfărăit odată și a sărit înapoi 7 pași. Zmeul, mânindu-se, a zis: ah, mâncau ar lupii carnea calului. Pe lumea asta nu mi-e frică de nimeni, numai de Greuceanu de aur, dar și de acela cu o lovitură îl voi călca la pământ. Greuceanu a ieșit pe pod și a strigat: vino, zmeule viteaz, în săbii să ne tăiem sau în luptă să ne luptăm? Ba în luptă, că e mai dreaptă. Se apropiară unul de altul și se luară la trântă. Zmeul l-a băgat pe Greuceanu în pământ până la genunchi. L-a luat Greuceanu pe zmeu și l-a băgat în pământ până la gât, apoi i-a tăiat capul. După ce a aruncat leșul zmeului și al calului sub pod, s-a așezat să se odihnească. În puterea nopții a venit și fratele cel mare al zmeului și calul sări de 11 pași înapoi. El a zis ca și fratele său, iar Greuceanu i-a răspuns că și lui, ca și celui dintâi. Ca și lui, ca și celui dintâi. Ieșind de sub pod, s-a luat la trântă cu acest zmeu. Zmeul l-a băgat pe Greuceanu în pământ până la brâu. Dar Greuceanu sări în repede, unde l-a luat și el pe zmeu, l-a trântit, l-a băgat în pământ până la gât și i-a tăiat capul cu paloșul. A aruncat și leșul acestuia și al calului său sub pod și a început să-l aștepte pe zmeul zmeilor, tatăl celor 2 cu care s-a luptat. Acesta a venit spre zori și când a ajuns la capul podului, a sărit calul lui de 77 de pași înapoi. S-a necăjit zmeul de această întâmplare și a început să răgnească. Ah, mâncarea lupii carnea calului, că pe lumea asta nu mi-e frică de nimenea, doar de Greuceanu cel de aur și încă și pe acela numai să-l iau la ochi cu săgeata și îl voi culca la pământ. Atunci, ieșind de sub pod, Greuceanu zise: zmeule viteaz, vino să ne batem, în săbii să ne tăiem, în sulii să ne lovim sau în luptă să ne luptăm. S-a apropiat zmeul și s-au luat la bătaie. În săbii s-au bătut ce s-au bătut și s-au rupt săbile. S-au lovit în suliți până ce s-au rupt sulițele, apoi s-au luat la luptă. Se zguduia unul pe altul de se cutremura pământul. L-a strâns zmeul pe Greuceanu odată, dar acesta, băcând de seamă ce are de gând zmeul, s-a umflat și s-a încordat în vine și nu a pățit nimic.
Apoi și Greuceanu l-a strâns odată pe zmeu, tocmai când el nu se aștepta de-i pârâiră oasele. Așa luptă nu s-a mai văzut. Se luptară ei și se luptară până la amiază, când au căzut jos de obosiți ce erau. Atunci a trecut pe deasupra lor un corb, care se legăna prin văzduh și privea lupta lor. Văzându-l, zmeul i-a zis: Corbule, corbule, pasăre cernită, adu tu mie un joc de apă și îți voi da de mâncare un voinic cu calul lui cu tot. A zis și Greuceanu: Corbule, corbule, adu-mi și mie un cioc de apă dulce, căci eu ți-o-i da de mâncare 3 leșuri de zmei și 3 de cal. Auzind corbul aceste cuvinte, i-a adus lui Greuceanu un cioc de apă dulce și i-a stâmpărat sete. Greuceanu a prins puteri, l-a ridicat pe zmeu și, trântindu-l, l-a băgat în pământ până la gât. I-a pus piciorul pe cap și, ținându-l așa, l-a întrebat: Spune-mi, zmeule spurcat, unde ai ascuns tu soarele și luna, căci azi nu mai ai scăpare din mâna mea. Se codea zmeul în gânaveri și uscate, dar Greuceanu i-a zis: Ori îmi spui, ori nu, eu tot le voi găsi și atunci îți voi reteza capul. Zmeul, nădăjduind că va scăpa cu viață, dacă îi va spune, a zis: În codrul verde este o culă, acolo sunt închise, cheia este degetul meu cel mic de la mâna dreaptă. Cum a auzit Greuceanu acestea, i-a retezat capul, apoi i-a tăiat degetul și l-a luat cu el. A dat corbului, după făgăduială, toate stârvurile și a plecat spre cula din codrul verde. Aici a deschis ușa cu degetul zmeului și a găsit acolo soarele și luna. A luat într-o mână soarele și în cealaltă luna și le-a urcat pe cer. Când au văzut iarăși soarele și luna pe cer, oamenii s-au veselit și au lăudat pe Dumnezeu că a dat atâta tărie lui Greuceanu pentru a izbândi împotriva împielițaților vrăjmași ai omenirii. Iar el, mulțumit că a scos la bun capăt slujba, a pornit la drum, întorcându-se la Răscrucea, unde l-aștepta fratele său. S-au îmbrățișat cu drag și au pornit pe drumul spre palat. În cale au dat peste un păr plin cu pere de aur. Fratele Greuceanului a stăruit să se odihnească la umbra părului și să mănânce câteva pere zemoase, dar Greuceanu, care auzise pe smeoaice ce au plănuit, s-a învoit să se odihnească, dar nu a cules pere, ci, trăgând paloșul, a lovit părul la rădăcină. Îndată a început să curgă un sânge negru și un glas a auzit din pom, zicând: M-ai mâncat, friptă Greucene, precum ai mâncat și pe bărbatul meu. Nimic nu a mai rămas din acel păr decât praf și cenușă. Au mai mers ei ce au mai mers și au dat peste o grădină foarte frumoasă, cu flori și cu fluturei și cu apă limpede și rece. Fratele Greuceanului a zis: Să ne oprim să ne odihnim la umbra pomilor și să bem apă rece din fântână. Dar Greuceanu a tras paloșul, a lovit la tulpina unei flori care părea mai frumoasă și a culcat-o la pământ. După aceea a împuns și în fundul fântânii și în loc de apă a început a clocoti un sânge mohorât ca și din tulpina florii, iar văzduhul s-a umplut de un miros greu. Praf și țărână a rămas și din fata cea mare de zmeu, căci ea se făcuse grădină și izvor ca să învenineze pe Greuceanu și să-l omoare. Scăpând și de această pacoste, cei doi frați au încălecat și au plecat la drum repede ca vântul. Dar după ei se luase scorpia de muma zmeoaicelor, cu o falcă în cer și cu alta în pământ, ca să-l înghită pe Greuceanu. Și avea de ce să fie necăjită și amărâtă, căci nu mai avea nici soț, nici fete, nici gineri. Greuceanu, simțind că s-a luat după el zmeoaica cea bătrână,
A dat bice cailor, care mergeau repede ca vântul și lin ca gândul, și curând a ajuns la faurul pământului. Aici au descălecat repede și s-au închis în făuriște. În urma lui a ajuns și Zmeoaica. Dacă îl ajungea mai înainte, îl prăpădea. Acum însă n-avea ce-i mai face, așa că a folosit un șiretlic. L-a rugat pe Greuceanu să facă o gaură în zid, ca măcar să-i vadă fața. Greuceanu s-a prefăcut că se înduplecă și a făcut o gaură în perete, dar faurul pământului se aținea cu chipul lui, Greuceanu cel de fier, din care săreau scântei, atât era de încins. Când Zmeoaica a pus gura la spărtură, ca să-l soarbă pe Greuceanu, faurul pământului i-a băgat în gură chipul de fier roșu ca focul. Ea l-a înghițit și pe loc a crăpat. Nu a trecut mult și stârvul Zmeoaicei s-a prefăcut într-un munte de fier și astfel au scăpat de dânsă. Faurul pământului a deschis ușa făuriștei. Au ieșit toți afară și s-au veselit 3 zile și 3 nopți de așa mare izbândă. Mai cu seamă, faurul era nebun de bucurie pentru muntele de fier. A poruncit calfelor să facă o căruță cu 3 cai cu tot și cu totul de fier. După ce a fost gata, a suflat asupra lor și le-a dat viață. Luându-și ziua bună de la fratele său de cruce, faurul pământului, Greuceanu și fratele său au urcat în trăsură și au pornit spre Roșu Împărat ca să-și primească răsplată. Au mers până au ajuns la o răscruce. Aici Greuceanu i-a dat fratelui său un cal de la o trăsură și l-a trimis înainte să-l anunțe pe împărat că vine, iar el a rămas în urmă, mergând alen. Înaintând, el, răsturnat în căruță, a trecut pe lângă un diavol șchiop, care ținea calea drumeților ca să le facă neajunsuri. Acestuia îi fu frică să dea piept cu Greuceanu, dar, ca să nu scape nici cel neatins de răutatea lui cea drăcească, i-a scos cuiul din capul osiei de din dărât și l-a aruncat departe în urmă. Apoi, tot el zise Greuceanului: "Măi, vericule, ți-ai pierdut cuiul, du-te și îl caută." Greuceanu, sărind din căruță, și-a uitat paloșul. Când el își căuta cuiul, diavolul i-a furat paloșul, apoi, așezându-se pe marginea drumului, s-a dat de 3 ori peste cap și s-a schimbat într-o stană de piatră. Greuceanu a pus cuiul la capul osiei, s-a urcat în căruță și a plecat mai departe, fără să observe că paloșul îi lipsește. Diavolul știa că Greuceanu fără paloș nu mai era năzdrăvan, ci era om ca toți oamenii. A dat paloșul unui sfetnic care își vânduse sufletul diavolului și care s-a înfățișat împăratului și i-a cerut fata, zicând că el este cel care a scos soarele și luna de la zmei. Văzând paloșul, împăratul l-a crezut și a început să pregătească nunta. Sfetnicul ar fi vrut ca nunta să se facă mai repede, dar împăratului nu i-a plăcut această grabă și a lăsat lucrurile să se facă pe îndelet. În timpul pregătirilor a ajuns la curte și Greuceanu și s-a înfățișat împăratului, care nu mai știa pe cine să aleagă. Nu-și putea da seama cum de paloșul lui Greuceanu se afla în mâna sfetnicului. Abia atunci a văzut și Greuceanu că îi lipsește paloșul și a înțeles că nu este lucru curat. "Împărate prea luminate," a zis el, "toată lumea știe că ești om drept. Te rog să-mi faci și mie dreptate." "Mult ai așteptat, mai așteaptă, rogute, încă puțin și vei vedea cu ochii adevărul." Primi împăratul să mai aștepte, iar Greuceanul se urcă în căruța lui și s-a întors la stana de piatră, acolo unde necuratul i-a scos cuiul de la căruță. "Ființă netrebnică," a zis el, "dă-mi paloșul pe care mi l-ai furat, căci de nu, praful se va alege de tine." Piatra nici nu s-a clintit măcar din loc. Atunci Greuceanu s-a dat de 3 ori peste cap, s-a făcut un buzdugan de oțel și a început să lovească în stana de piatră, de se cutremura pământul. De câte ori lovea, de atât
atâtea ori sărea câte o bucată din piatră. Deodată, stana de piatră a început să tremure și să ceară iertare. Dar buzduganul nu s-a oprit decât atunci când din stana de piatră a rămas doar pulbere. A căutat Greuceanu prin pulberea ce mai rămăsese și a găsit paloșul pe care îl furase Satana. L-a luat și, fără să se mai odihnească, a pornit la drum înapoi la împărat. Sunt gata, mărite împărate, zise el, să arăt oricui de partea cui este dreptate. Când sfetnicul l-a văzut pe Greuceanu cu paloșul, a început să tremure și să-și ceară iertare. La rugămintea lui Greuceanu, împăratul a iertat, dar i-a poruncit să piară din împărăția lui. Apoi Greuceanu a luat-o de soție pe fata împăratului și s-a făcut nuntă mare de cele împărătești, la care au fost invitați toți împărații vecini și care a ținut 3 săptămâni.